Ia să vedeți, ia să vedeți o doamnă rață. Ia uitați ce frumoasă e. Ia uitați ce fel stă ea. Da. Ia uitați ce frumos stă. Asta e cea mai frumoasă rață. Au ciciocari. Să vă arăt pe groasa. Uite groasa aici. Să e groasa. Au cicioc gros are. Are un cioc foarte gros. Ciufulita. Asta e ciufulita cu un picior. Asta e piciorul ei ciufulit. Da, stați sus pula. Ăsta-i domnitorul României. Da. Ăsta care cântă, dar nu mai cântă acum. Îl put în gură. Ia uzi, că a cântat o leacă. Ia. Ia uzi. Asta e altă pisică. Asta e altă pisică. Da. Da, stai put în gură. Ăsta. Așa, hai la Olaf. Ăsta e domnul Olaf. Ia uite ce nas are. Uite ce nas are. Sus pula. Nasul, da. Așa. Ăla, uite ce cioc are năsosul ăla. Năsosul ăla de sus. Așa. Ăla de sus, pălăriosul, cântă. Așa. Așa, să mai beverița în gură. Ăsta de sus. Da, acum să-ți arăt puiul. Domnul Pui. Uite un domnul Pui aici. Care suge pula. Da, uite, îl pune aici și dă din cioc. Dă-i din cioc. Așa, stai aici, te-am pus la loc. Acum ăsta. Ăsta e un gras, bulangiu, da. Uite-l. Dă din nas. Așa. Ăsta. Așa. Ce să mai bă? Pisica. Asta e pisica. Asta e o pisică. Uite ce nas are. Îl trag de cioc acum. De cioc îl trag. Așa. Cam ce să mai vă arăt eu? E sugiuc ăsta. Sugiucul ăsta care sare în sus rața asta. Da. Au ce mănânce, o umflată e la mână. Da. Ăsta e domnul Gigiuc. Da, cam atât. Și pe bulangiul ăsta să vi-l arăt. Da. Da. Care o ia la dinti. O ia la dinti, da. Porcul ăsta care are un porc aici. Uite ce nas are. Uite ce nas are. Da. Cam atât. Și mai era ceva. Să vă arăt aici o pisică ruptă. Unde-i? O pisică ruptă. Unde-i, mă? O fi luat. Așa. Asta e o pisică grasă. Uite ce ruptă-i. Uite în toate părțile ruptă. Și pe aici, și pe din coace. E că zice și o coase, nu mai coase. Așa. Bun. Hai, noapte bună și să o sugeți.